Bună ziua, stimați elevi, și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu educația economico-financiară. Astăzi vă propun o serie de aplicații practice, în cadrul cărora vă veți forma competențele specifice acestei discipline. Prima aplicație vă propune să calculați cheltuielile totale, veniturile totale obținute și rezultatul financiar înregistrat de un antreprenor. După cum observați, pentru a calcula costurile totale, adună valoarea achizițiilor, în speță mărfurile alimentare, cu cheltuielile de funcționare, iar suma rezultată este de 58.000 de lei. Profitul total este diferența între cifra de afaceri și respectiv costurile totale. Aplicația 2 vă solicită să precizați cum se numește persoana capabilă să conducă, să administreze, să organizeze și să-și asume riscul unei afaceri. Ei bine, da, este vorba de antreprenor. Aplicația numărul 3 vă solicită să precizați litera corespunzătoare răspunsului corect la cei doi itemi cu alegere multiplă de mai jos. La primul item, cred că ați recunoscut răspunsul corect C, iar la cel de-al doilea, răspunsul corect este B. Aplicația numărul 4 este un item cu alegere duală și textul este: dacă ai nevoie de mai mulți dolari pentru a cumpăra un euro, atunci euro s-a apreciat, iar dolarul s-a depreciat. Evident, enunțul este adevărat. Aplicația 5. Puterea de cumpărare scade și costă mai mult să cumperi bunuri atunci când este inflație. Sunt convins că ați aflat că inflația este un fenomen economic negativ care afectează puterea de cumpărare a banilor. Aceasta scade și prețurile cresc. Aplicația numărul 5. Citește cu atenție următorul enunț. Să presupunem că depui bani la bancă pentru o perioadă de 2 ani și banca acceptă să adauge 15% pe an în contul tău. Banca va adăuga mai puțin în contul tău în al doilea an decât a adăugat în primul an. Evident, enunțul este fals. Aplicația numărul 6. Citește cu atenție. Mai întâi plătește-te pe tine. Este o strategie de construcție a economiilor. Cred că vă aduceți aminte de la tehnici și metode de economisire. Enunțul, evident, este adevărat. Vă mulțumesc și vă urez mult succes în continuare. La revedere!